Tensiuni mari între PSD și PNL de câteva zile, doamnelor și domnilor. Acum Marota este cartea pe care o va publica Nicolae Ciucă. Ați văzut cum s-au cățărat cei de la PSD pe această investigație a presei, care a calculat de câți bani a fost nevoie pentru plata acelor panouri publicitare. Imediat a fost îmbrățișată tema și de președintele PSD Ciolacu și de alți locotenenți de acolo, Tudose, Paul Stănescu, toți trag acum în toate pozițiile în Nicolae Ciucă pentru cheltuiala cu promovarea acestei cărți și pentru demersul în sine. Foarte multe ironii, Tudor Polac, pe marginea acestui subiect. Că o să fie bestseller, că de ce era nevoie de așa ceva. Am văzut și replica domnului Ciucă către domnul Ciolacu. Domnule, vă fac cadou cartea, poate mai învățați câte ceva. Ce e acolo? Ce e între dumneavoastră? Ce se întâmplă? Până acum nu mă puteți întreba pe mine ce au colegii de la PSD acum în acest context și de ce deodată acum le-au dat, să resimt în PNL și-au dat seama ei. Întrebăm și PSD-ul imediat. Place, nu știu, relația pe care o au cu Partidul Național Liberal și așa mai departe. În schimb, despre carte și despre modul în care Partidul Național Liberal alege să se promoveze și să-și promoveze președintele, care va fi și candidatul nostru la prezidențiale, este până la urmă un mod transparent. Adică, după cum cred că a spus toată lumea și toți colegii mei au spus, da, este, acele panouri au fost contractate de către Partidul Național Liberal pentru tot anul, au promovat și evenimente și anumite acțiuni ale Partidului Național Liberal în această perioadă. În acest moment, până în momentul în care cartea va fi lansată, este promovată cartea, toate beneficiile care vor reveni din urma publicării și comercializării acelei cărți vor fi donate către scopuri caritabile. Mai departe de atât, da, este o modalitate. Acum, dar nu este că problema tehnicalitățile astea interesau pe cei de la PSD? În afară de lucrurile ei acestea, aveau așa, au pictat povestea asta într-o anumită culoare. Problema este următoarea și eu pot să o înțeleg. Chiar pot să o înțeleg. Nu-i ca și cum domnul Ciolacu ar putea să scrie sau s-ar putea promova ca și un om care să poată vreodată să scrie o carte. Nu știm dacă ar putea să o citească, asta este o altă discuție. În schimb, cu siguranță nu este acesta domeniul pe care domnul Ciolacu s-ar putea promova ca un eventual prezidențiabil. Faptul că ce face, ziceți, din invidie, exact, atacă pe faptul cel că care președintele Partidului Național Liberal este un om care are o carieră recunoscută de toată lumea, a fost general al Armatei Române, a fost șef de stat major, ministru apărării, prim-ministru, dar sunt lucruri care, până la urma urmii, nu pot fi contestate. Aceasta este cariera omului Nicolae Ciucă. Și da, în baza acestei cariere, domnia sa a ales să scrie o carte. De ce deranjul, domnule Manta? De ce... ce v-a supărat, de fapt? Discuția despre așa zisul pol de dreapta sau ce anume? Domnul Mușat, sigur că îl înțeleg pe domnul Polac că este într-o situație ingrată, pentru că trebuie să explice cum asistăm la lansarea celei mai scumpe cărți din Europa. Adică nu cred că în Europa a existat un caz în care promovarea unei cărți costă 4 milioane de euro din bani publici, că atâta costă. Numai închirierea acelor panouri am înțeles că este în jur de 500.000 de euro pe lună. Acum, da, problema... Am explicat cu panourile înainte să-mi spuneți dumneavoastră. Vă rog să nu mă întrerupeți, domnul Polac. Nu este neapărat cum se promovează domnul Ciucă. Problema noastră este că, din punct de Partidul vedere... Partidul Național Liberal, nu domnul jurist, Ciucă. Ca și jurist, este vorba de o delapidare. Pur și simplu este un fel de furt din bani publici, pentru că aici intrați pe un tărâm, știți că e nevoie, acuzațiile astea trebuie probate și trebuie fundamentate. Nu le puteți face așa într-o emisiune. Vă puteți lua cu de mână cu domnul Simion și puteți să-i susțineți plângerea penală, domnul Manta. Este o formă de delapidare și o să vă explic de ce. Pentru că legea, într-adevăr, dă niște bani partidelor politice pentru a-și face campanie electorală. Dar haideți să fim serioși. Nu pentru a-și face campanie electorală. Mi se pare că nu înțelegeți nimic, domnul Manta. 500.000 de euro panouri și a cheltuit 4 milioane de euro pentru lansarea unei cărți care se va lansa, dacă se va lansa undeva în septembrie, deja, vă repet, mi se pare mai mult decât de o bătaie de joc a banului public.
Iar despre onoarea domnului Ciucă, aici iarăși trebuie să ne amintim un pic că acum ceva vreme domnul Ciucă, în calitate de general atunci, al armatei române, își dădea cuvântul de onoare că nu va intra niciodată în politică. Deci, mai ușor cu ironiile în ceea ce privește... Păi da, da, acum... Nu, dar acum... Stați puțin, că acum așa, mergând, dacă e să mergem înapoi pas cu pas... Acum ziceți, de ce a intrat Ciucă în politică? Dar Ciucă e prietenul lui Ciolacu, că așa au zis chiar ei, nu prietenia nici cu Marcel. Domnul Mușat, dacă nu intra în politică, nu se putea face această frumoasă coaliție pe care dumneavoastră de la PSD a zis, păi domne, numai cu Ciucă puteam să o facem, că uite, el e garantul acestei stabilități. Despre ceea ce înseamnă domnul Ciucă și declarația. Dacă știați de la început că nu e un om de onoare, nu intrați în această combinație. Nu ziceați, domnule, noi cu unul care a zis că nu intră în politică, nu ne combinăm. Domnul Mușat, nu ne place această coaliție și nu trebuie să vii, au spus-o și alții înaintea mea. Este singura soluție pentru că alternativa era acea guvernare debilă USR-PNL din anii 2020-2021, care știm cu toții deci unde ne-a... Deci bine că a intrat Ciucă în politică până la urmă, ca să aveți cu cine face o coaliție, eu asta înțeleg. Nu, e bine că am făcut această guvernare cu bune curele și să asigurăm un... Păi, repet, persoana domnului Ciucă e foarte importantă, că s-a vorbit despre asta, că doar domnul Ciucă este garanția acestei bune colaborări. Că la PNL, de exemplu, înainte era Câțu, nu? Care urlă de dimineața până seara să nu se facă coaliție cu PSD-ul. Colaborează domnul Mușat cu PNL-ul. Că în fruntea PNL-ului este vremelnic, da. Domnul Ciucă sau altcineva, această colaborare... Cu PNL-ul lui Ciucă, atenție, bine, că cu PNL-ul lui Orban sau cu PNL-ul lui Câțu nu se putea. Ca să fim sinceri acum unii cu alții, să știți că Florin Câțu era președintele PNL-ului în momentul în care coaliția s-a format asta ca să rămână și pe înregistrare. Da, dar a doua zi... Bun, acum, ce vreau să vă spun? Domnul Manta vorbește acum... Nu știu, adică a preluat din discursul domnului Simion, îl felicit, doresc să-l stăpânească sănătos. Panourile nu sunt închiriate, domnul Manta, de Nicolae Ciucă, sunt închiriate de Partidul Național Liberal. Cum intenționează Partidul Național Liberal să se promoveze electoral atât pe el, cât și candidat sau candidat al Partidului Național Liberal, până la urma urmii, rămâne la latitudinea Partidului Național Asta Liberal. Asta cu panourile pare așa un fel de război de proxy. Panourile sunt cumva, nu știu, dar, uitați-vă puțin, simptomul. Trebuie... Dumneavoastră tot discutați despre panouri. Da, trebuie să vă spun dar ceva. Dar discuția, de fapt, nu e despre panouri. Hai să le cunoaștem. Discuția este discuția că... Discuția despre ce vă, colegii, ce vă râcâie între, colegii între, de la voi, PSD între dumneavoastră. Sunt oarecum supărați. Bă, am înțeles acest lucru. Până la urmă, probabil că vom vedea și... panouri cu domnul Ciolacu, nu? În perioada panouri următoare. Panouri cu Simion, atenție, am vedem alte sute de panouri cu Simion. De milioane de euro. Am văzut și reacția... Vedem și cu doamna Lasconi. Panouri în București, trebuie să recunoaștem, este prin Bucureștiul de panouri cu doamna Lasconi. Acum, că pe panourile domnului Ciolacu va apărea un covric de Buzău, asta este o altă discuție. Pentru că până la urmă... Simion apare aia cu case ieftine pentru toată lumea, case la tot poporul, case aproape gratis, ce mai încoace și încolo. Da, dacă e simptomul Andy Lăzescu, care e de fapt cauza? Dacă am da, imediat, sigur. Da, nu, mă gândeam acum că panourul acesta cu cartea și cu nostaș în slujba țării este de vreo 3 luni. Iar acum s-au descoperit chestiunea asta. Mie mi se pare oarecum copilăresc și e clar că ține de tensiunile dintre cele două partide, datorită faptului că, uite, avem doi lideri politici, lideri de partid, care fiecare sunt mai degrabă trași de partid decât să tragă partidul și asta e o realitate apropo de... Noi nici nu știm de fapt dacă domnul Ciolacu în principiu se bănuiește că va candida, dar nu știm dacă se va întâmpla asta. Nici mie nu mi se pare serios. Până la urmă că îl promovez pe domnul Nicolae Ciucă prin carte sau fără carte, are și el exemplu președintele Iohannis și el tot cu cărți, nu? A fost... două cărți la moment. E o practică, să zicem. Dar nu mi se pare asta o mare chestiune, felul în care îl promovez eu pe Nicolae Ciucă. Cred că alta e problema și asta ține într-un fel de atmosfera complicată și ciudată. Nu? N-am mai avut niciodată. Noi nu știm, de fapt, sigur că tot discutăm despre cursa asta prezidențială, dar, de fapt, nu prea știm exact
cel puțin formal, nu e stabilit cine cu cine se va bate în această competiție. Și e clar că și domnul Ciolacu, nu știu cât își dorește, că la un moment dat se spune așa, nu știu cât își dorește neapărat să intre în această competiție, probabil îl va împinge cumva partidul. Iar cu domnul Ciucă, sigur că și acolo sunt multe întrebări, lucrurile sunt încălcite, dar e clar că toată atmosfera asta s-a încins, în special după ce s-a aflat de și de discuțiile astea cu dreapta, și numai dreapta. Acum, din punctul meu de vedere, nu prea văd unde e partea de dreapta în România, că te uiți la buget și mă uitam, în schimb nu discutăm de alte lucruri, nu discutăm că acum serviciul datoriei, deci dobânzile pe care le plătim, au ajuns să fie practic de două ori mai mari decât în 2020. Deci noi avem acum, plătim, vă dați seama, deci asta nu vorbim de plătitul datoriei, doar de dobânzi, da? Sigur că e o situație mai generală în Europa, uite, și în Franța, și în, mă rog, da, în general, în multe părți. Dar totuși suntem acum într-o situație și noi discutăm de asta cu cartea. Păi și ce ne zice guvernul mereu? E pentru investiții, domnule, e pentru investiții. Da, vă surprinde, domnule Năsui, situația asta în care s-a ajuns? Eu chiar mă bucur că domnul Lăzescu spune lucrurile acestea. Contrele astea? Pentru că ele sunt, de fapt, legate problemele. Adică noi avem problemele astea cu deficitul tocmai pentru că au explodat cheltuielile. Și cu ce au explodat cheltuielile? Păi investițiile sunt, de fapt, subvenția pentru partide. Că, de fapt, asta este motivul pentru care partidele dau atâția bani în panouri și toate astea. Pentru că li se dau sute de milioane de lei pe care să-i cheltuie și evident că apoi nu putem să ne mirăm după ce îi dai omului atâția bani de la bugetul de stat gratuit că îi risipesc pe absolut de toate și nimic. Acum, bun, eu nu zic să nu dăm nimic, dar poate să revenim la ce era înainte de epoca Dragnea, adică la vreo 10% din cât era acum, fie o idee bună. Supărarea, cumva, motivul supărării, dacă stăm să ne gândim, sunteți dumneavoastră, partidele, sau mă rog, în principalul SRU, nu că el e principalul partid cu care s-ar putea face o înțelegere pe zona de dreapta cu PNL-ul. Adică totul a plecat după ce domnul Ciucă a făcut declarațiile alea. Sunt convins că absolut intenționate, deliberate și de punctat așa, că discută despre un pol de dreapta și o guvernare de dreapta. Eu mi-aș dori să existe un pol de dreapta și o guvernare de dreapta în România. Deci asta, eu sunt un fan al lucrurilor acestea. Mi-aș dori să existe și reforme de dreapta, nu doar să fie o guvernare care își zice de dreapta și nu e de dreapta. Adică să crești taxele și să crești impozitele nu este dreapta. Dar s-a întâmplat un lucru extraordinar la dumneavoastră în studio mai devreme și aș vrea să punem punctul pe el, ca să subliniem puțin. E prima oară și cred că e prima delapidare din istoria României care deranjează PSD-ul. Atenție, vă atrag atenția și noastră. Nu putem folosi cuvântul delapidare fără probe. Eu nu l-am folosit. L-a folosit domnul... Am înțeles. I-am atras atenția și domnul Manta. Ei pare că au fost deranjați de o delapidare. Eu nu zic că e delapidare. Eu zic că ei zic că e delapidare. PSD-ul zice că domnul Ciucă delapidează bugetul de stat. Și eu zic că e prima oară când aud un PSD-ist că se plânge de o delapidare în statul român. Și noi cerem probe în continuare pentru așa ceva. Domnule Manta, da. Atenție, problema de fond... Vă face o precizare, domnul Manta. Ok, poți să o facă după ce termin. Stați așa două secunde. Deci problema de fond rămâne acea subvenție enormă care se dă partidelor. Subvenția aceasta a explodat aproape de 10 ori în perioada domnului Liviu Dragnea, care la un moment dat a făcut dintr-un maxim din veniturile statului, a zis că va fi un minim din PIB. Și de-aia a explodat. Și apoi nu putem să ne mirăm că avem aceste probleme și cu deficitul și cu cheltuielile, când, știți cum se zice, peștele de la cap se împute și dacă politicienii pentru ei au pus să dea cu nemiluita, păi atunci tot restul statului român a zis, păi hai că dăm și noi. Bun, și de acolo, de fapt, e problema de fond, independent de partidul politic care... Mușat, pentru că mă simt nevoit să-i răspund domnului Năsui, care a spus niște lucruri. Problema aici, în ceea ce îl privește pe domnul Ciucă, este faptul că s-au folosit bani publici și nu puțin 4 milioane de euro. Asta e principala problemă, că dânsul ales... 2 milioane de euro. ...de cartea foarte bine. Ei, în ceea ce privește posibila guvernare de dreapta pe care o evoca domnul Năsui, păi dacă ar fi să ne întoarcem la guvernarea de dreapta, ne întoarcem la liberalizarea sălbatică a pieței de energie, ne întoarcem la privatizarea sistemului... Dar atenție, liberalizarea aceea a fost pusă în lege de către domnul Adrian Năstase. Atenție! Și a fost o obligație pentru a intra în Uniunea Europeană și mai mult, nu asta a dus la creșterea prețului energiei electrice. Deci e chiar foarte greșit tot ce spuneți. Dar acum, de bine de rău, din totalul deficitului de 3,6 pe primele 6... 8,4. Vă îndreptați spre 8,4. 2,6, domnul Năsui, luați-vă cifrele corecte. 8,4 e previziunea actuală pentru finalul anului. 3,6 cât este pe 6... 8,4.
2,6 a fost deficit pentru investiții, pentru că da... Nu, asta e fals. Sub jumătate din el au fost investiți. Guvernul de ministru... Asta e o minciună. Nu. Sub jumătate din deficit au fost investițiile. 0 km de autostradă în acest moment... Nu, asta e o minciună. Nu e adevărat. Dar haideți măcar să avem aceleași cifre. Haideți să luăm cifrele de la Ministerul Finanțelor. Ce ziceți? Iar anul acesta, când se vor inaugura 80 de kilometri de autostradă pe autostrada Moldovei, vă invit să mergeți acolo? Când se vor inaugura drumul expres? Da, nu, schimbați subiectul și nu este despre asta e vorba. Da, deficitul, să știți că nu e făcut pe investiții. Mai puțin de jumătate din deficit sunt investițiile. Mă acuză PNL-ul că a fost într-o guvernare care făcea tot felul de nenorociri și PSD-ul a trebuit să vină să oprească nenorocirile astea. Dumneavoastră la PNL ziceți, rămânem în coaliția asta, că PSD-ul stă la pândă după colț să facă el niște nenorociri, vină de la anul cu impozit progresiv, să vină cu nu știu ce. Trebuie să fac o scurtă, totuși o scurtă pentru o claritate mai bună. Toate partidele politice folosesc aceste subvenții pentru promovarea lor, pentru că tot ne-am întors și uitați, domnul Năsui. USR-ul a folosit milioane de euro să-l promoveze pe domnul Drulă în campania pentru alegerile europarlamentare. Da, repet, atenție, eu sunt de acord cu asta, eu nu vă contrazic. Adică nu există... Eu zic doar că este rău să dăm atâtea milioane de euro la partide. Apoi aici, evident că după aici, ce le dai, că cu toții ele putem le folosesc. Fi de acord. Și eu nu se vă învinovățesc că le folosiți. Toți sunteți de acord că e rău, dar le folosiți. Păi, da, mă rog. Știi, da. Domnul Mușat, dacă dumneavoastră puteți să primiți aici o subvenție, eu o să vă încurajez să o primiți. Nu puteți să acționați împotriva interesului dumneavoastră. Da, acum știți, am putea să ne întrebăm pe domnul Manta de cartea domnului Tudose. Știți că este practic cel mai mare bestseller care a apărut de la un autor român în România în ultimii 20 de ani. Pentru că ați văzut, sunt 60.000 de exemplare printate și Solenoid a fost în 45.000 de exemplare printate, dar asta este o altă discuție. Mai bine știa acum, lumea de asta înainte de concedii, că își lua, dacă domnul Ciucă scotea cartea aia înainte de vacanță de vară, avea lumea ce citi pe plajă, dar mă rog. Da, și palul Tudose, și palul... Înțeleg că a avut totuși un... S-o reedita și ale lui Iohannis, mă gândesc, nu știu. A avut un scriitor din umbră, că în general politicienii când au scos cărți nu le-au scris nimeni ei. Acum, să întorcându-ne la această discuție, da, noi am tras niște linii roșii pe care ne dorim să fie respectate, în altă ordine de idei, că au existat, nu știu acum domnul Manta, că nu-l prea auzim, dar au existat discuții în coaliție de-a lungul timpului, dar și noi, și Partidul Social Democrat, ne-am asumat că vom duce actul de guvernare până la capăt. La capăt înseamnă până în momentul în care vor avea loc alegeri. Și atunci discuția asta cu și în perspectiva alegerilor, cum a zis domnul Ciucă, cu ce rimează chestia aia, este... cu facem noi o discuție pe dreapta și pentru campania electorală. A sunat, cred, ca și cum, domnule, ne despărțim înainte de alegeri în campania electorală, lucrăm pe dreapta, domnul, și după aia facem și guvernare de dreapta. Da, este un lucru normal. Deci este un lucru, până la urma unui, este un lucru normal ca tu, partid de dreapta, să-ți dorești să guvernezi într-o coaliție care, până la urma urmei, să aibă o viziune de dreapta. Păi și puteți rămâne în coaliția asta până la capăt dacă între timp vă veți alia cu alții în campanie electorală? Bun, vom vedea care vor fi discuțiile și ceea ce se va întâmpla. În schimb, este normal ca orice partid politic să poată să își caute diferite opțiuni, atât în vederea alegerilor, cât și în vederea guvernării. Originală formula asta, uitați că vine și Ponta să dea o mână de ajutor tirului PSD-ist și zice că acest scandal al cărții plătite cu milioane de euro e doar bomboana pe colivă, pentru că Nicolae Ciucă, zice domnul Ponta, e acum la fel ca Joe Biden după dezbaterea de la CNN. Toată lumea știe că nu poate să câștige, deși tot sistemul, cu ghilimele, îl sprijină. Nimeni din PNL n-are curajul să spună că trebuie înlocuit și se caută la dreapta o Kamala Harris a României. Oare cine poate să fie cu siguranță aceasta? Nu va fi domnul Ponta. Acum, sincer să fiu, să știți că mie a avut domnul Ponta o perioadă, dacă vă aduceți aminte, după alegerile din 2020, cred că a avut vreun an jumate, 2 ani, 3 ani, în care ajunsese analist politic. A fost singura perioadă din cariera domniei sale în care mie personal mi-a fost simpatic. Acum, întorcându-ne în politică, îl cunoaștem cu toții pe domnul Ponta. Nu știu acum câți dintre români își pot pune bazele în ce spune domnul Ponta. Eu vă asigur că domnul Nicolae Ciucă se bucură de toată încrederea colegilor din Partidul Național Liberal și eu sunt sigur că, fără niciun fel de problemă, cu sprijinul cetățenilor români, odată ce își va lansa oficial candidatura, va reuși să atragă încrederea. Păi nu știu, hai să întreb pe domnul Manta, dacă până la urmă domnul Ciucă e adversarul pe care l-ar prefera Ciolacu, sau dacă
teoria asta că să caută altcineva, iar conveni mai mult PSD-ului sau cum? Domnul Mușat, o scurtă remarcă referitoare la subiectul PNL și ceea ce își doresc domnii de la PNL. Păi, consecvență, mie mi se pare că tinde spre zero consecvența dumnealor. Adică, domnul Ciucă dă semnale, domnule, vrem să facem o guvernare de dreapta, dar, de fapt, guvernează împreună cu Partidul Social Democrat. Asta era doar ca o remarcă. În ceea ce, păi, în ceea ce e logic mesajul, Ciucă, să știți acum, îl pot explica. Sondajele pe care eu le-am văzut zilele acestea, domnul Ciucă este undeva pe locul 5-6. Astea sunt sondajele pe care le-am văzut. De asta sunteți dumneavoastră așa supărat toată ziua pe el, nu? În jur de 10%. De asta vă spun că această încercare de a promova cea mai scumpă carte din Europa cu 4 milioane de euro bani publici, mie sincer mi se pare sortită eșecului. De asta vă zic că, dragi colegi de guvernare, găsiți totuși ceva mai eficient ca să încercați să luceți pe domnul Ciucă în turul 2. Da, iar îi cer o prognoză așa domnului Lăzescu, un pariu. Să rupe, domnule, guvernarea asta, iese PNL-ul din ea? Auzeam așa din surse că undeva pe la începutul septembrie ar trebui luată o decizie. Nu prea cred. Adică e foarte tentant pentru ambele partide să rămână în această mare coaliție. Sigur, e ciudat cumva că în România noi aveam o mare coaliție și înainte de alegeri și după alegeri. În Germania asta se fac după alegeri. Dar, mă rog, asta e situația în acest moment. Cred că sunt niște tactici dintre astea care încearcă cumva să fiecare de o parte și de alta să mai îmbărbăteze cumva și să mai miște cumva lucrurile la nivel de campanie. Dar, într-adevăr, aici trebuie să recunoaștem, domnul Ciucă are o problemă în ceea ce privește capacitatea de a câștiga alegerile și asta e o problemă pentru PNL, pentru că miza PNL-ului se câștige prezidențiale, sigur, și atunci lucrurile sunt clare. Rămâne PSD-ul cu domnul Ciolacu la Palatul Victoria și se mută domnul Ciucă la Cotroceni. Și sigur că cam asta e problema, că în momentul de față, într-adevăr, e multe semne de întrebare privind capacitatea lui Nicolae Ciucă, dar e de a câștiga alegerile prezidențiale. Acum, sigur că toată povestea asta depinde și de cifrele altora și sigur, el nu e un personaj carismatic. Încă o dată, de fapt, nici domnul Ciolacu, nici domnul Ciucă, cum spuneam înainte, sunt, gândiți-vă că noi am avut totuși oameni care trăgeau partidele. În momentul de față, fiecare este tras de partid. Dacă îi lași așa fără partide, niciunul nu are o performanță electorală remarcabilă. Asta e situația. Da. Aș vrea să ne uităm și la ce vă anunțam la începutul emisiunii, că se caută de mama focului o posibilitate să se taie niște bani de la cheltuieli. Domnul Boloș, ministrul finanțelor, a vorbit deja de suma de 5 miliarde de lei, deci vreun miliard de euro care trebuie economisit de undeva. Ne-a luat iară cu festivaluri, cu furnituri scumpe pentru instituțiile statului, mă rog, ce însemna asta, și cu faptul că iarăși se va începe cu cheltuieli spre sfârșitul anului pe tot felul de inițiative și că taie el de acolo, de la studii, de la tot felul de alte lucruri de genul ăsta, chipurile inutile. Ne întrebăm de ce nu sunt ele eliminate complet din lista de cheltuieli în întregul an, nu doar în ultimele două luni, dar în fine. Și vine și domnul Ciolacu, care la fel spune nu se mai poate așa cu tot felul de cheltuieli din astea heirupiste făcute în fiecare an. Eu, la fel ca și anul trecut, nu mai accept să avem cheltuieli de dragul de a cheltui banii într-un heirupism, fiindcă a venit sfârșitul anului. Fac analize, ce să vă spun, cu domnul Grindeanu, cred că la 2-3 zile facem analiză și pe CFR, și pe infrastructură, și cu domnul director, vedem care sunt prioritățile. Și totuși multe excepții, domnule premier, multe instituții. Eu vă tot spun, România are nevoie și cu toții avem nevoie de o Românie ordonată. Domnule premier, dar nu foarte mai multe merge companii să cheltuim de capul nostru, de cum important e cât de repede se multiplică banii în economie. Veți vedea toată analiza. Aceste mașini propune nu, știți foarte bine că e un blocaj și s-au cumpărat numai Duster. Și ce aveau Dusterele? S-au cumpărat numai Dustere. Asta vă explic.
Da, cu dastere sau fără dastere, ce înțeleg eu de la premierul Ciolacu e așa. Dom'le, noi aici, cu ministrul transporturilor, cu tot felul de oficiali, ne scormonim după bani pentru marile proiecte și unii cheltuie de capul lor tot felul de chestii și noi încercăm să reducem chestia asta. Cine stă ea unii și de ce guvernul nu are puterea asupra lor? Sau de ce încearcă să-și exercite puterea asta abia acum? Păi nu, aici e o presupoziție. Cine stă ea? Ei, administrațiile locale? Foarte bine, poți să intervii ca guvern, nu? Dar nu e vorba de administrație locală. Dar cine e? E vorba tot de același buget de stat pe care l-au făcut tot ei. Care sunt cheltuielile alea inutile pe care le taie din buget? Cine a votat bugetul ăla? Că este bugetul votat tot de ei. Adică dacă avem 1 miliard de euro de tăiat, păi de ce l-au mai pus acolo? Pentru că noi oricum aveam o problemă cu deficitul, adică l-au pus ca să-l taie. De unde au apărut cheltuielile alea? Nu e tot de la ei? Exact, adică asta vreau să întreb. Nu e o mică fentă aici? Da. În fiecare an noi punem pe hârtie ceva și după aia zicem, stai domnule că am economisit. Nu. Că nu că se miră, că taie de undeva, de unde e ca scumpirile alea din ajun de Black Friday. Eu m-aș fi bucurat. Și după aia coborâm foarte mult și zicem, mamă ce s-au ieftinit. Să văd măcar de la o lună la alta o scădere de cheltuieli. Nu a existat nicio lună de scădere de cheltuieli de când, din 2022, de când domnul Ciolacu a pronunțat prima oară termenii strângem cureaua la stat. A zis lucrurile acestea și eu în momentul acela mi-a zis, bă, în sfârșit ceva se întâmplă, e bine. Dar nu s-a întâmplat deloc la nivelul acțiunii. Adică este doar aceeași retorică ieftină de tăiem cheltuielile, dar apoi ne uităm. Scheme noi de afaceri pe banii statului care ies pe bandă rulantă. Miliarde care se vor da la câteva corporații, tot o schemă de care curăț domnul Ciolacu se laudă. Aia sunt miliarde de unde? Păi din buzunarul dumneavoastră, din buzunarul celor care se uită la noi în momentul acesta, creșteri de salarii, noi agenții, sporuri aberante, tot felul de lucruri de genul ăsta, care pleacă tot din banii dumneavoastră, din buzunarul dumneavoastră și apoi se miră că au deficit mare, ca apoi să justifice noi creșteri de taxe. Că, îmi pare rău, și domnul Ciucă, până la urmă, e unul dintre cei premierii care a crescut taxele și care acum se promovează pe banii statului, da, care a luat taxe. Apropo de PNL, Boloș are termen, înțeleg, la 1 septembrie, a zis-o chiar el, a zis-o și premierul, să vină cu lista asta de reduceri de undeva. 1 miliard de euro, cel puțin, trebuie să taie de undeva domnul Boloș. De unde să taie? Cine este ea care cheltuie? I-am prezentat noi un buget alternativ. Cheltuie Heirul Pist. Noi am făcut un buget alternativ în care arătăm aici fix ce cheltuieli trebuie tăiat. Până nu vedem exact care este lista de măsuri propuse, eu unul aș evita să mă pronunț. Poate există situații punctuale sau mai puțin punctuale de unde guvernul poate reduce din cheltuielile aparatului de stat. Până la urma urmei vom vedea acum, pentru că măsurile propuse, da, trebuie să vină și dacă suntem în situația în care vrem să ținem deficitul sub control, va trebui să găsim soluții prin care statul să cheltuie mai puțin. Acum era nevoie de boliți de lux la Senat? Senatul a făcut o achiziție acum câteva luni în care au cumpărat noi mașini de lux, nu dastere. Apropo, alea nu erau dastere. Mai țineți minte că le-am discutat chiar la dumneavoastră în emisiune. Adică sunt atâtea cheltuieli pe care clasa politică le-a făcut pentru ea însăși și apoi zicea, a, păi avem o problemă de deficit. Domnule Manta. Domnul Mușat, vreau să corectez o minciună pe care a spus-o domnul Năsui, pentru că nu poate să rămână netaxată. În 2024 n-au existat și nu vor exista creșteri de taxe. Asta e o minciună. Nu e adevărat. Vorbiți cu orice antreprenor, orice PFA, întrebați. Deci eu chiar m-aș bucura dacă antreprenori sau oameni care lucrează, au activități independente, se uită la dumneavoastră acum și le spuneți că nu le-au crescut taxele. Aveți mult putere. Eu cred că trebuie să ne respectăm unul pe altul și ați vorbit, nu v-am întrerupt, nu v-am taxat minciuna, dar trebuie Păi nu e o minciună, dumneavoastră mințiți. Dar dacă era o minciună, puteați să mă întrerupeți să-mi spuneți că e o minciună, dar nu e o minciună. Ați crescut taxele, anul ăsta au crescut taxe. Cum să nu? În al doilea rând. Ce se întâmplă în realitate? Și asta e un lucru care se întâmplă de vreo 30 și ceva de ani. În general, nu numai administrațiile publice locale, ci în general toate instituțiile statului, spre sfârșitul anului, văzând că mai sunt bani în buget, cheltuie tot ceea ce au în buget și atunci explodează spre sfârșitul anului cheltuielile. Uneori, multe dintre aceste cheltuieli sunt de acord, sunt nejustificate. De asta s-a întâmplat. Dar stați puțin, iertați-mă, că aici cred că merităm o explicație. Adică noi jucăm jocul ăsta în fiecare an, Ministerul Finanțelor să preface că e un fel de jandarm așa al acestor cheltuieli inutile pe care le-ar face diverse instituții centrale și locale la sfârșitul anului. Păi asta este rigoarea în cheltuirea banului public, asta e disciplina. Adică vine Ministerul Finanțelor și zice, aha, v-am prins în noiembrie, vă pun stop la cheltuielile inutile. Asta cu asta trebuie să ocupe? Pe care Ministerul Finanțelor le-a pus în buget. Din păcate, a fost singura modalitate concretă
acea destopare în ultimele două luni de zile pentru a stopa... Păi și, repet, asta e rețeta pentru economisit banii la stat? O chestie din asta făcută așa, o capcană cumva pentru ăia să nu cheltuie la final? Nu spun că este corect pe termen mediu și lung. Evident, se întâmplă deja al treilea an, cred. Nu-i de dorit, însă, din păcate, ne place sau nu, se întâmplă. Și atunci guvernul, evident, a venit cu această soluție radicală. Vreau să vă spun un lucru. Începând de anul acesta, domnul Mușat, cofinanțarea pentru marile investiții doar pe infrastructură s-a dus undeva spre 40%. Deci, practic, europenii, Uniunea Europeană ne mai dă doar 40% cofinanțare pe investiții majore pentru infrastructură. Vorbim totuși de zeci de miliarde de euro pe care statul român trebuie să-i pună 60% din cotă de cofinanțare. Avem nevoie de investiții în spitale. Știți că sunt 3 spitale regionale în lucru. Avem nevoie să plătim, salariile profesorilor care au fost majorate și care au ajuns la un nivel decent. Așadar, statul are nevoie de bani în continuare, de sume mai mari, dar una dintre soluții de a face rost de bani suplimentari la buget este tocmai aceasta de a stopa și de a, cât se poate, cheltuielile acestea inutile, inclusiv cele făcute de administrațiile publice centrale sau locale, dar mai există o altă cale, anume aceea a creșterii PIB-ului, pentru că, da, n-au scăzut cheltuielile bugetare, dar gândiți-vă că cât a crescut abia timpul acum ziceți în adevărul. Stați puțin, deci domnul Boloș, asta cu cheltuielile inutile mi-a rămas așa, domnul Boloș se folosește așa de un fel de mecanism din ăsta, de un fel de, cum să zic eu, template, așa, e ceva predefinit, că zice, având mecanismul de anul trecut, folosindu-l în condiții similare, putem anticipa o astfel de economie care s-ar putea obține de la bugetul de stat. Adică Ministerul Finanțelor, Andi Lăzescu, stă așa și zice, cât să cheltuie de obicei inutil? Păi, 1 miliard de euro. Păi, tot ce am de făcut e să-i pândesc pe ăștia și la sfârșitul octombrie să le pun stop pe miliardul ăla de euro, că așa a fost și anul trecut, să nu mai cheltuie. Asta e mare strategie de redus cheltuielile în România? Da, bine, asta e un fel așa de motiv scos din traist, așa, ca să fie. Că nu de aici se fac economia. Trebuie o reformă, o restructurare generală în sistemul bugetar. Avem un sistem bugetar care a crescut permanent, indiferent de guvernare, a tot crescut, nu? Și nu poți, aici trebuie făcut o reducere masivă. Problema e că una e vorba, una e retorica, numai că atunci când vrei să faci o astfel de restructurare, atunci te lovești de o mulțime de interese, fiecare. Gândiți-vă că sunt în ansamblu, sunt două tipuri de interese. Interese foarte directe cu oameni, interese de tip clientelar și interesul pe ansamblu, pentru că în general, și aici în principal PSD-ul e interesat, nu, ca semnal pe care îl transmite în aparatul bugetar, să-și mențină un bazin electoral. Dar și PNL-ul, ca să fim foarte onești. Adică e foarte discuția asta că ne mai mișcăm noi niște bani la sfârșitul anului, sigur că se pot face niște economii, dar asta e așa... cum să spun, să găsim un pretext pe de altă parte, iar eu nu știu, s-au mărit, gândiți-vă la măsurile cu iz electoral foarte clar. Eu nu spun că nu trebuiau făcute niște lucruri pe... După mine sau când ai o asemenea presiune, când ai un asemenea deficit, de ce să crești mai mult decât e nevoie? Și la pensii și dincolo să promiți să faci... E totuși o sumă de bani pe care trebuie să o gospodărești. Bun, aici, sigur, PSD-ul spune că am făcut investiții. Foarte bine. Dar asta nu înseamnă, e ca și cum eu mi-aș face cumpărăturile acasă și zic, doamne, dar rămân, dacă vreau să fac niște cumpărături, adică niște investiții la nivel personal, trebuie să reduc de undeva, că nu pot să fac și una și alta. Și după aia să zic că, uite, eu am, din cauza investițiilor m-am dat peste cap. Adică, da. Până la urmă, aici trebuie să facem ceva pe restructurare sau nu. Eu sunt foarte sceptic că se poate face ceva. Da, domnul Boloș, ăsta pe care dumneavoastră de la PNL, ba la apărați, ba uneori îl acuzați, ba îl ironizați, cum face Rareș Bogdan. Rareș Bogdan e chiar furios pe Boloș, de câte ori îl prinde, îl taxează, dar asta alți colegi care zic, domnule, mai zice și el, mai face, mai nu știu ce. E ceva coerent la domnul Boloș? Uitați, avem pentru prima dată, ați văzut, nu? Că a fost depășit planul de încasări pentru primele 6 luni.
făcut de Ministerul de Finanțe anul acesta. Da. Pentru primele 6 luni. Cauza creșterilor de taxe. Dar tot nu-i de ajuns. Bun, în momentul de față nu-i de ajuns. Dar totuși arată că măsurile luate de Ministerul de Finanțe, pe o parte, firește că nimeni nu și-a dorit să crească taxe. Adică acest lucru este extrem de clar. Nu e adevărat. În schimb, taxele nu sunt un fenomen natural. Se pare că le vrea cineva. Se pare că măsurile cât de cât au dat randament, cel puțin din ceea ce ține de încasările la bugetul de stat. În acest context, vom vedea, ne vom uita cu toții atenți în colecție care vor fi măsurile propuse de Ministrul de Finanțe și vom vedea care sunt până la urma urmei cele mai bune dacă soluții de luat. Acum ce pot să vă spun? Că am crescut taxele. Ce pot să vă spun? Ce pot să vă spun este că toate măsurile acestea, tot ce s-a discutat până în momentul de față și tot ce a fost adoptat de guvern în ultimii 2-3 ani de zile, să știți că a fost adoptat conform deciziilor din coaliție. Nu a existat domnul Boloș, nu a venit domnul Boloș cu un act normativ și a zis haideți domnul Mușat că îl trecem noi pe ăsta și mai departe de atât vom vedea ce-i de făcut. Mulțumesc, mulțumesc foarte mult tuturor. Revenim, doamnelor și domnilor, cu informații incredibile legate de conflictul Rusia-Ucraina. De data asta, războiul se poartă pe teritoriul rusesc. Mai mult decât atât, au fost cucerite localitate după localitate, zeci de kilometri în regiunea Kursk, care pare să fie acum aproape complet în mâinile ucrainenilor. Cum de-a fost posibil așa ceva și care este miza acestei incursiuni? Cine știa de ea? Statele Unite par și ele luate prin surprindere, dacă te iei după declarațiile președintelui Biden. Încercăm să explicăm episodul ăsta imediat. Rămâneți cu noi! Absolut incredibil, doamnelor și domnilor, trupele ucrainene au pătruns pe teritoriul Rusiei, în regiunea Kursk, cucerind localitate după localitate și acum toată lumea se întreabă cum a fost posibil și care este miza acestei operațiuni, pentru că, vedem, a fost decretată oficial stare de urgență în regiunea rusă Kursk, iar guvernatorul spune că măsura e necesară pentru eliminarea consecințelor intrării forțelor inamice în regiune, deci de la Moscova există o recunoaștere a situației, iar între timp populația locală caută rute de evacuare. În legătură cu noi, comandor în rezervă Sandu Valentin Mateiu, bună seara, mulțumesc foarte mult! Ce e asta? Bună seara! Să încercăm să explicăm ce se întâmplă, de ce fac ucrainenii asta, mai ales că știm în ce situație sunt cu efectivele, ce probleme au cu numărul soldaților. În momentul de față, cele mai multe informații le avem de la ruși și exact cum a spus dumneavoastră, vedem efectul politic. Cred că ucrainienii desfășoară mai mult decât o recunoaștere în forță, mai mult decât un raid, este un atac în front. Ucrainienii au deschis un nou front. Și cred că încearcă să obțină un efect la nivel strategic, în sensul în care presiunea rusească de pe întreg frontul, dar mai ales din Donetsk, să scadă. Rușii au fost luați prin surpriză, au reacționat prost. Simpla declarație a generalului Gerasimov, care spunea că au intrat 1000 de ucraineni, asta după ce știm că președintele Putin spunea în urmă câteva luni că Rusia are sub arme 550.000 de oameni, poate să ajungă și la 700.000, arată, să zic așa, diferența între ceea ce Moscova spune că are și ceea ce poate face. În fond, ucrainienii vor să schimbe cursul războiului, să nu mai lupte cum vor rușii, război de uzură, în care contează raportul, cantitatea, cu un război de manevră. Până acum au avut succes, dar sunt multe riscuri. Ce fac, de fapt? Încearcă să atragă în regiune forțele ruse, să le ia din altă parte? Greu de presupus, nu? Că se va dezechilibra brusc situația de pe frontul ucrainean pentru că s-au declanșat aceste atacuri în regiunea respectivă. Se mai vorbește de un hub de alimentare cu gaze acolo în zona Sugea, din câte înțelegem, în apropiere de Kursk. Care poate să fie calculul? Cred că ucrainienii caută să creeze o situație în care ocupă cât mai mult teritoriul rusesc, având în vedere sensibilitatea politică
să atingă cât mai multe obiective. Foarte probabil încearcă să ajungă la Lhov după ce Sujra au reușit să în parte să cucerească orașul. Cred că și în partea aceea spre Korenovo, sunt două axe, una spre nord, una spre nord-vest. Și să ajungă la o linie de comunicații importantă, E-38, care ar crea anumite dificultăți aprovizionare armatei ruse în Vovchansk și mai jos. Dar cred că obiectivul este ca să ducă războiul pe teritoriul Rusiei și folosind sensibilitatea politică, pentru că vedem cum Kremlinul s-a sesizat, sunt imagini clare ale rușilor care întreabă unde sunt ai noștri. Războiul a ajuns la noi și unde sunt ai noștri? Să-i oblige pe ruși să ducă războiul cum vor ei. În sensul în care ucrainienii își pot permite, de exemplu, după ce își consolidează dispozitivul în această zonă, acum caută să ajungă cât mai departe, până când rușii se dezmeticesc. Au trecut de prima linie de apărare, au trecut de a doua, au răsturnat, ca să zic așa, dispozitivul. Cecenii au fugit, grănicerii nu erau pregătiți, dar după ce reușesc să cucerească cât mai mult, să consolideze dispozitivul de apărare și după aceea să facă ceea ce fac acum în Donetsk, numai că de această dată pot provoca rușilor pierderi, dar se și pot retrage, pentru că nu e teritoriul lor. Da, interesant asta cu rușii care se dezmeticesc, pentru că vedem că au trecut deja 2 zile și jumătate de când a început această pătrundere, până a ajuns la proporțiile pe care le vedem acum. Iar Putin cerea încă de ieri măsuri imediate pentru gestionarea acestei situații, pe care a numit-o o provocare de amploare. Am văzut o felul de alți oficiali militari discutând despre, păi cât să-ți ia să te dezmeticești, având în vedere că ești dita mai Rusia și având în vedere că totuși n-a intrat toată armata ucraineană pe teritoriul tău, ci un contingent destul de limitat acolo în regiunea respectivă. Da, și întrebarea este cum de-a mai reușit ucrainienii să găsească aceste forțe pentru că și să riște să le trimite acolo. Da, rușii au fost surprinși, nu au avut rezervă la nivel acolo, la nivel operativ. Acum trebuie să caute, nu cred că au nici rezervă strategică. Cred că vor lua din Donetsk în final exact ceea ce își doresc ucrainienii. Numai că și ucrainienii au riscuri mari. De unde au adus aceste trupe? Probabil că au lăsat frontul de nord descoperit, mizând pe ideea că un atac din Belarus este puțin probabil. Au probleme la nivel tactic. Iarăși pleacă la atac fără să aibă supremație sau măcar paritate aeriană. Au reușit multe inovații tactice. În fond, acum chiar au avut o manevră reușită. Sunt cel puțin 2 brigăzi, au avansat cu viteză mare, au ocolit punctele de rezistență, urmând să fie lichidate ulterior, au adus război electronic în față și dronele de cercetare ale rușilor nu au văzut nimic, artileria rusă nu a mai fost eficientă. Au reușit multe lucruri, dar rămân câteva handicapuri. Până la urmă nu au superioritate aeriană și este greu să lupți când nu o ai. Și de asemenea, de unde atât trupe vor avea destule brigăzi, vor risca să le trimită să exploateze succesul ăsta? Ambele părți în clipa de față au probleme și să vedem cât este nivelul de ambiție și de risc asumat al ucrainenilor. Rușii, da, au dificultăți pentru că este în primul rând, să zic așa, riscul politic. Putin nu poate accepta situația asta și presiunea pe lanțul de comand militar acum este foarte mare și când presiunea e mare se pot face multe greșeli. E de presupus, domnule comandor, că Statele Unite nu știu nimic despre situația asta. L-am văzut pe președintele Biden care cerea explicații Ucrainei pentru demersul ăsta. Greu de spus. În general, ucrainenii au evitat să înfrunte Washingtonul. Chiar au lăsat, acum să apară în presă, că aveau, puteau lovi un aerodrom cu mai multe avioane rusești și nu au primit aprobare de la Washington. Greu de crezut, dar este posibil ca ucrainenii, în limita în care nu vor să supere Washingtonul, să fi început această acțiune și pentru a demonstra occidentalilor, în primul rând americanilor, că sunt capabili de acțiuni ofensive și că merită ajutați, pentru că și acum au limitări. Știți, vechea poveste, dacă pot folosi pe teritoriul Rusiei armament occidental. Da, am văzut Comisia Europeană pronunțându-se, spunând că Rusia are toată Ucraina are toată legitimitatea să facă aceste incursiuni, pentru că până la urmă e într-un război de apărare și este permis așa ceva. Rămâne întrebarea dacă represaliile, că probabil vor exista, vor fi pe măsura sau vor justifica, să zicem, această incursiune
va merita represaliile care vor urma, pentru că îl vedeam deja pe Medvedev spunând că trebuie vizat Kievul și de data asta probabil că nu e doar o declarație din aia fantezistă despre arme nucleare trimise la Londra, este ceea ce s-a mai întâmplat în Ucraina, atacul asupra capitalei, și mă întreb dacă nu va urma ceva cu adevărat puternic acolo. Nu cred că se va trece pragul nuclear, dar în clipa de față, până la represalii, rușii trebuie să găsească trupele cu care să-și elibereze teritoriul. O situație destul de sânjenitoare și complicată. Nu stau bine la nivelul mobilitatei strategică, în sensul în care să mute unități mari pe distanță mare. Și de aceea cred că vor mai trece câteva zile în care ucrainești vor putea consolida dispozitivul, iar asta va genera și mai mult, să zic așa, furie la Kremlin. Iar după aceea să vedem cum reușesc să-i elibereze, pentru că ucrainenii pot opta să retragă acolo unde nu vor să aibă pierderi și așa mai departe. Din clipa respectivă, deja au inițiativa ucrainienii și o perioadă rușii trebuie să consoleze cu ideea că măcar pe acest front inițiativa aparține ucrainenilor și că trebuie să danseze pe muzica ucraineană. Dar nu cred că Rusia are în clipa de față capacitatea de manevră să ajungă spre Kiev. Nu. Da, foarte interesant, foarte interesant ce se întâmplă acolo. Urmărim evoluția lucrurilor. Mulțumesc foarte mult pentru explicații, domnule comandor. Doctorul pe B1 TV în foarte scurt timp. Rămâneți cu noi!